Haideți să vă arăt eu nu ce vă arată ei. Da? Treptele de jos sunt rupte. Da? Vedeți? Asta într-o bună zi o să se rupă. USB-ul pus deasupra să nu călcați în găuri. Ia. Ia uitați ce aici. Vedeam de cuiul, uitați cuiul ieșit. Da? Ia uitați. Căptușit. O rampă pentru persoane cu dizabilități. Pentru scaune cu rotile. N-a existat, nu o să existe. Ia uitați ce aici. Ia uitați. Uitați ce trepte. Vine cineva cu cărucior, copil, handicap. Nu se poate. Auziți. Scârți. Uitați ce avem aici. Podețul s-a rupt. Dați-vă cum au împrejmuit. Bine că au pus, ce scrie, că e sub tensiune. Electricitate, nu de pericol de a se rupe. Da, dezastru. Uitați. Priviți și dumneavoastră. Ia uitați. Ghenă de gunoi. Mizerie. Mucuri de țigare. Membrele. Ia uitați ce aici. Focar de infecție. Focar de infecție. Șezlonguri. Dați-vă și dumneavoastră. Hal de umbrelă. Ruginită. Oricând se poate rupe. Ia uitați ce aici. Umbrele 100% deșeu. Cred că așa scrie acolo, nu știu. Mizerii. Gunoi. Stați acasă. Fugiți. Fugiți de această locație. Ia uitați. Uitați. Da. Trageți dumneavoastră concluziile și încercați să evitați slănicul a Baia Baciului.